Săltăreț! Acum o să fie bine de tine că ai spațiu destul. Gata, au venit și Draga aici la familia mare. Toată lumea reunită. Dorinele, să ai grijă de toată lumea aici, da? Mă bazez pe tine. Apreciez, dragilor, că nu aveți bai cu prichindelul. Mă bucur tare mult. Mă, prichindel!